Câinele bețiv. Partea 1. Hei, sunt mare și acest câine este câinele bețiv, bețivanul. Dacă vă întrebați de ce e negru pe față și aici alb la fămileci, este pentru că a băgat cărbune. Așa e și noi. Deschidem ușa. Bă, deja a intrat. Mă roade. Nu mă roade. Nu mă roade. Nu mă roade. Așa. Stai, o să pun puțin pe pauză, și că nu se vede mai nimic. Asta e sticla lui de vin. Și ăsta e bețivanul. Aici. A băut prea mult și a băgat capul unde nu-i trebuie, unde nu trebuie. Și uite cum a ajuns. Stai să mă duc și ce fac. Uite așa, se vede mai bine. Gaghel. Vedeți? E negru pe față, zici că e holo. Dar nu e așa. Uite, cărbune, nu, uși, cărbună. Da, e cărbune. S-a băgat capul într-un sac cu cărbuni și a ajuns boschetarul străzii. Așa. Și-a făcut de cap cu sticla, s-a îmbătat până la maxim și a omoroade. Dă-te, bă. Și, bă, dă-te de aici. Și acum se duce la dreptul, dă-te la stânga. Așa, bă, la mine, stă să învârte așa și eu mă învârt. Bă, nu mai, puși, câine rău, nu, puși, băi, zic că și leargă coada, Doamne, nu mai, mă linge, stai puțin, nu, puși, puși, trag cu genunchi, așa, bețivan, nu mai, hop. Hop, câinele bețivan. Hop. Da, și ăsta își face cam de cap. Aoleu, nu lași sete că mă doare. Nu datoare că mă doare. Mor pe scară pentru că ăsta roade tare. Nu. Așa. Ăsta roade tare. Ce drăguț e cu fața aia neagră a lui, plină de cărbune. Ui. Bă, vină încoa. Vrei să lingi un pic camera? Hai, vină. Așa, linge. Dar nu mai veni după picioarele mele, rechinule, bă, du-te de aici. E un rechin născut! Nu mai! Nu acolo! Așa! Dă-te acolo! Nu! Trebuie să urc pe scară! Gata, am urcat pe scară! Ha! Ce mai faci? Ha! Deci, ieri mi-am prins aici mâinile, nu știu dacă se vede, am ditat mai pielea acolo, ruptă.